Cornelie. Era seara pe la vreo 11, urlete, zbieră-te aici în stradă, manifestații, veneau prin centru și la un moment dat un telefon, o femeie isterică, care întreabă dacă e numele nostru, casa noastră, da. Zice, ca șobolaniu să ardeți nemernicilor. Și eu m-am speriat. Și întorc capul, ușa, geamul, ardeam flăcări. Cornel era bolnav, avea febră și zic, dragă, eu plec. Dacă tu vrei să rămâi erou, mori, eu nu vreau. Dar m-am avut curajul să ies afară, am fost nebună, complet, să sting focul. Ce s-a întâmplat? A venit o mașină cu cocktail molotov și a aruncat-o în fereastră. Noroc că fereastră era închisă. S-a spart sticla, gazul ăla s-a împrăștiat pe geam și a ars până sus, sub balconul vecinilor. A dat puțin mai sus geam. Și mașina a plecat în trombă, era o mașină albă, Dacia. A mai trecut puțin timp, a mai venit încă o mașină în goană, după care s-a aprins lumina vis-a-vis la ăștia vecini, nu știam cine sunt, și a încetat nebuneala. Și atunci am spus, Cornel, dragă, te rog frumos, hotărăște-te să plecăm de acasă. Pentru că sunt în stare ăștia să vină să ne omoare, nu vreau să fie eroi. Tu ai stat în pușcărie atâția ani. Și am dat telefon niște prieteni și le-am spus, vă rog să veniți, uite așa, așa. Și au venit și ne-au luat și am plecat. Soțul meu era acasă la noi, lucram atunci în Baltă Albă, într-un apartament. El dă telefon aici, seara pe la 11 noapte, poate mai târziu. Nu răspunde nimeni, în fine, se agită, nu știa unde să dea telefon. Eu n-am mai dat telefon, că în casa în care ne-am dus și ne-au adăpostit erau copii mici. Nu mai puteai să faci agitație. Și am încheiat ziua. Destul de agitat, eu, Cornel era foarte calm.